extraordinar. Este. L-am luat. L-ai luat? La prima mână, ești nebun. Super. No, ce înseamnă wobbler, vezi? 7 plus. Super fain. Deci prima mână nu pot să cred. Nu pot să cred așa ceva. Și uite, așa începe un nou episod, băieți. Hai de capul meu. Aoleu. Na, și uite așa, n-am mai început niciun episod direct cu un pește. În acest episod cred că voi pescui la crankuri. Dacă până acum am pescuit numai la gume, am luat hardcore-ul ăsta de 7 plus, zice hardcore bullet crank. Primul lanseu, primul șalău. Și vreau să zic că am mai dat aici cu gume. Nu ține de foame, dar ajută foarte mult un like, un subscribe și anume o abonare. Și lăsați un comentariu dacă aveți ceva de spus, ajută foarte mult. Sper să nu fie numai așa că am dat prima mână cu el, doar așa ca să prind curaj, dar și wobbler de șalău să meargă la 7 metri. Știi care e partea faină la wobblerele astea de adâncime? Să-ți o zic? Care? Îl aduci ușor, nu? Acoperi multă apă. A, da. Până dai cu guma 2 lanseuri, cu ăsta ai dat 3 sau 4. Acum să vedem dacă mai dă ceva pe el. Și asta ți imaginezi că râcâie fundul pe apă de 7 metri. Râcâie substratul. Noi acum suntem pe 9 metri și wobblerul dă cu barbeta în substrat. Atâta sper să nu-l agăț. Nu de altă, dar pe astea am dat banii, dragii mei. Le-am cumpărat ca să le testez. Să pot să-l conving pe Robert, a.k.a. nașul Boanță, să le aducă direct de la duel. Și vreau să spun că după prima partidă în care am dat cu ele la știucă, m-am îndrăgostit, e puțin spus. Wobblerele hardcore de la duel, în general, au fost niște wobblere teribil de bune. Iar am luat. Iar l-ai luat? Da. Foarte bine. Îi dau ancoră, dacă iar l-am luat. Come take a seat. Man at the feet. I'm hungry like I've been fasting this week. It's time to eat. Back from the dead, put the shit on. Dă la wobbler. I'm the missing link. La răcăitul substratului. My vision complete. Asta pare mai măricel, cum vine sau e agățat de ceapă. Sper că fluviatilis, ce vorbești? Serios? Așa Eu așa am bibonot? văzut-o, rotunjoară Nu. și mare. Șalău, șalău. Șalăui? Da. Sper că e un șalău agățat de ceafă. Tu ai văzut wobblerul? Da. S-o speria că l-a văzut. Tu ai văzut wobblerul? No, am găsit o modalitate de a repera mai ușor șalăii. Asta e bine. Nu mă așteptam să meargă chiar așa din prima. Nu mă așteptam să meargă chiar așa din prima. Uite că a mers. Mere chiar bine, vreau să zic. Zie, Emile, îți dau Ce? încă unul din ăsta. Nu. Nu că dacă îl pierd după aia îmi pare rău. Ți-am zis, nu-ți mai face tu griji că îl pierzi. Deci nu-ți poți imagina ce mă bucur că am prins cu wobblerul ăsta. Pentru că n-aveam niciun wobbler
Că am prins cu wobblerul ăsta șalău, nu că am prins pește. N-aveam niciun wobbler care să meargă la adâncimea asta și să-mi placă cum merge pentru șalău. Zic că e pește, dar nu era pește. Da, copac. O ieșit! Ha-ha! Doamne ajută! Tu, vai, Doamne ajută că a ieșit! Incredibil, până la 8 metri ajunge ăsta. Lejer. Să mor eu dacă îmi vine să cred că merg așa mult. Este. L-ai luat de iară? Da, da. Era cu frâna desfăcută. Exact pe prag odată ăsta. Stai mai frumos deja, uite acolo. Da, da. O să vreau o poză, Emil. E chiar frumușel. Eu zic să dai cu wobbler din ăsta dacă îi să dai. Prefer gumă, sincer. Băștălică ăsta, așa i-o dat-o. Chiar sub barcă. Uai cum, ce bine ține wobblerul ăsta substratul. Aștept să îl încerc și acasă. Cu acest wobbler minunat. Când am zis că începe un nou episod, nu v-ați fi gândit că o să prind cu așa ceva? Sunt convins. Șmecheria cu wobblerele astea de dat la șalău, cu deep diverele, este să ajung acolo unde șalăi, și anume pe substrat. Ăsta cu care dau eu acum îi zice Duel Hardcore Bullet Crank 7 Plus și vă zic că ajunge la 8 metri plus dacă nu dai cu fir foarte gros, mai ales că se și lansează pe lună. Deci la ăsta străvă cel puțin un băț de 40 de grame. Eu nu am băț de dat la wobbler acum, dar mă descurc și cu bățul acesta. O lansetă mai universală, care am luat-o tocmai pentru că pot să dau cu ea atât la wobbler cât și la jig. Și vreau să vă zic că am dat foarte bine cu ea la gumă până acum. Și acum dau foarte bine cu ea la wobbler. Și la nu orice wobbler, un wobbleroi, 10 cm are wobblerul. Și umflat, zici că a băut bere toată viața. Și apropo de bere, cred că vom servi și noi o bere. Ca să sărbătorim găsirea unui nou wobbler de dat la șalău, pe niște adâncimi teribile. L-ai luat? Da. E frumos. După cum se exprimă, ca să zic. Dar merge. E frumos cu curul gros. Scoia și pe natural acum. Ieri am dat pe natural și n-am luat nimic. Acum, uite. Numai pe natur. Natural color. Pilună direct. Pilună direct să aruncă ăsta. Este. L-ai luat? Da, da. Și pare a fi... pare a fi din ăla, cadă pe lună. Ori e agățat foarte prost, ori pare a fi o piesă mai sante. Dat într-o piatră și mi-a după piatră, bi! Eu dat ciochi mic. Stai mai supărat, să știi doar. Asta cred că e de poză dacă nu e agățat de ceafă. Nu pare a fi agățat de ceafă la cum. Puh, fratele meu. Dacă nu e agățat prea bine.
Ăsta e bătut deja, fii atent ce bătut e ăsta. Uite-te ce lovit e sărăcuțul, asta e femelă. Mamă, ce-o da la asta masculii. Uite aici ce piesă. Super, super. Ce zici, merită o poză piesa Merită. aceasta. Am mai cel mai lung șalău ce l-am prins. Ăsta dacă îl prindeam înainte să depună, ăsta acum o depus, mă. Ai văzut cum a ieșit apă din el? Da, da. Cât e de lung. Ăsta e 80 de centimetri. Da, da. Nu, asta da, tati. La wobbler cel mai mare șalău de până acum. Din toată ieșirea, cel mai mare șalău l-am prins până acum la wobbler. Wow! Domnul Sava, nu pot decât să vă felicit. Sunteți un mare pescar. Hai de capul meu, frate. Bă, da, nu m-aș fi gândit că o să prind la wobbler mai bine. De ce să nu? Nu m-aș fi putut gândi la așa ceva. Țucu eu gurița lui de wobbleraș. Da bine mere, mă. Wobblerul ăsta cu care pescuiesc acum l-am cumpărat din banii mei ca să-l convinc pe Robert, importatorul Duel Iozuri în România, să le și aducă, bineînțeles. Dar întâi trebuia să verific, să văd că sunt ceea ce trebuie. Confirmare mai bună de atâta nu cred că se cere. Cu wobbler la șalău pe apă de 8 metri. Uai! Și ce să vezi, Emil? Combinație fatală, wobbler and gumă. Este! Mamă, ce da sub barcă! I gave him poison just for fun. I had one friend, now there's none. I made the devil run. I broke so many bones, but none of them were ever mine. Doamne, iartă-l, dar ce-i cu mine? Mă lasă Emil ăsta să prind toți peștii. Incredibilo! Dar nu mă mai satur de așa ceva. Uite aici ce. Uite aici cum îi dă la tot. Deci așa ceva. Ăsta îl poți să îl oprești? Nu știu ce. Microfonul... Nu-i bai, îți mulțumesc. Dar nu mă mai mușc așa altă dată că... doare! Ori trecem peste un banc enorm de pești, ori e ceva ce eu nu știu interpreta. Uite, iar am prins. Dar ce e aici, frate? Bun locul ăsta. Dau ancoră aici. Să mai insistăm un pic, nu? Dacă trebuie să o reactivăm. Oh, yeah, baby! Eu mai dau la wobbler. Beautiful, beautiful, perfecto. Uai cum o dat. Iar o dat. Uite-l! Extraordinar! Nu știu, pare a fi mai mic. Sau ceva. De 3 ori o dat ăsta. Uite-o. I-am pus pe ei. Ce fain e să dai alternat așa la
wobbler și la gumă. Este mai micuț un picuț. Dă pe wobblerul ăsta ultra light. Ai, dar ce mușcă toți, mă! Stai că vreau să-ți dau drumul și nu vreau să-mi iau ancore în deget. Nu vreau să sun la 112 Emil în barcă. Wobblerul ăsta 4 nu mai comand. Serios. Deci de ce ți-am zis să dai încoace? Că aici sub noi e ceva banc de pești. Iar mi-a dat, uite! Mamă! Incredibil, un sub barcă. Ciudat ăsta. Crezi că l-am scăpat. Am scăpat până la urmă. Ghemotoc, uite-l. No! Îți dete? Nu, a venit așa, l-a luat din nerv. Din timp ce îl ridicai? Da. Serios? Între ape ți l-a luat? Da. Extraordinar. Uite cât fir am. Deci eram aproape la suprafață când o vedea după el. Serios? Uite cât fir am, că n-am mai mult din după ce... No, asta da. No, Emil. Nu l-am dat. Se forța mâna. Până la urmă m-a luat din nou. Rata și-a venit după aia. Până la urmă l-a trebuit până la capăt. Da, mă, ce înseamnă îți dai la wobbler? Să prinzi șalău. Asta înseamnă. Exact asta înseamnă. Ce fain e și ăsta. Faină lungan. Uite ce șalău frumos. Unul lung. Bea agățat. De 3 ore dat în wobbler. Aici încordat. Ăsta e de pus. Așa fac. Șalăii astăzi au fost undeva între... Ia zi tu, Emil. Până, nu știu, 6-7 metri. Între 6 și 9 metri adâncime. Așa că în momentul în care m-am gândit să pun un wobbler, chiar am vrut să le testez zilele astea. Și special pentru șalău le-am luat, adică nu le-am luat să dau la altceva cu ele, ci chiar pentru șalău. Este vorba de Hardcore Bullet Crank de o 10 cm care merg la peste 7 metri adâncime. Pot să vă spun sincer că merg pe la un 8 metri fără probleme. Ideea să nu folosiți fir foarte gros. Ăsta e motivul pentru care am ales să dau cu wobblerele astea astăzi, pentru că am observat ieri, am dat cu wobblerele de 3 care merg la 3-4 metri, am observat ieri că nu se ridică după ele. În mod normal, în perioada asta, când apa are în jur de 9-10 grade, șalăii au tendința să se ridice după wobblere. Ei, n-a fost cazul acestor zile aici pe Ebro, în Caspe, așa că am dat cu cel de 7+. Întâmplarea face, chiar la primul lanseu am luat primul șalău, restul, ați văzut în clip, este istorie. Așa, am să vă mai arăt, mai există Hardcore Crank 4+, astea de 7,5 cm, sunt mai comestibile, să zic așa. Pentru că unii dintre voi știu că aveți fobie de năluci din astea mari. Doar că astea nu ajung la 8 metri. Deci nălucile care ajung la 7-8 metri sunt foarte puține. Cred că pot să le numeri pe degete de la o mână. Cu aceștia de 4+ aș pescui când șalăii s-a ridicat de la adâncime după ele, ori când șalăii urcă pe apă chiar mai mică, undeva la 4-5 metri adâncime. Probabil săptămâna viitoare, dacă aș fi venit, ar fi trebuit să pescuiesc cu aceste wobblere dacă vreau să pescuiesc la wobbler la șalău. Urmate după aia de crank-urile de 3+. Aici e o salbă de crank-uri. Astea ajung undeva la 3 metri, 3 metri jumate pe lanseu. La trenă toate ajung la adâncimi mult mai mari. Și după care wobblere normale, crank-uri normale cu care poți să dai și la știu, că la acestea le zice 2+. Sincer, cred că sunt singurele care nu ajung la adâncimea care scrie pe ele. Cred că ajung undeva la 1,5 m, maxim 2, dar nu cred că ajung la 2 metri din ce am testat eu până acum.
Ce-i fain la toate aceste woblere pe care vi le-am prezentat, la Hardcore Crank 2+, 3+, și 4+, și 7+, au un sistem de transfer al greutății long cast cu magneți. Am să încerc să vi-l și arăt. Ceea ce permite să le lansezi extrem de bine. În ăsta nu știu dacă se vede, vedeți la burtă acolo e un magnet și o bilă. Dacă o să smucesc acum așa, o să vedeți că bila s-a dus în coada wobblerului, astfel rezultând un wobbler care se lansează foarte bine, cu toată greutatea orientată în tot centrul de greutate în coada wobblerului, iar în momentul în care acesta cade pe apă, pac, bila aceea se lipește din nou de magnet și nu mai merge înapoi. Cam asta este de spus despre pescuitul ăsta cu crankuri la șalău. Este unul dintre pescuiturile mele preferate. Sincer ca să fiu, pescuitul la șalău cu woblere primăvara, e ceva de vis. Poate că ar mai trebui să specific că, virgulă, cu acest crankbait, cu acest wobbler cu care pescuiesc acum, cu bullet crank, hardcore bullet crank de la Duel de 7+, pentru a pescui foarte bine cu el și eficient în ziua asta, ne poziționăm în apă de 8-9 metri și dau spre apă mică. Atunci el vine și râcuie cu barbeta, râcuie substratul și activează practic șalăii ăștia activi de primăvară. Uite-l! Treilea lanseu deja și am avut pește. Don't let me catch you with your hands up. Don't let me catch you with your guard. O luat-o până. 3 ori am dat în cap. Extraordinar. Și aici. Ce se întâmplă, doctore, pe locul acesta? Nu e mare. E jos, am scurs de pe apă dâncă. Câtă spumă e și dumneavoastră. Nu fi o trebuită la asta, ce zici? Ori a fost foame rău, ori a fost hormonat din calea afară. Extraordinar. Asta eu trebuie să țin suspendată. Ce ciucanul așa asta. A sosit vremea să încheiem și acest episod. În zona Mas de la Punta este o rampă unde se pot lăsa bărcile, o zonă de campat, dacă pot să-i spun așa. Astăzi am avut un episod foarte interesant care a început cu o mână de dat la wobbler. Cu un wobbler pe care doream să-l încerc, l-am luat special pentru șalău, în special atunci când șalăii sunt cantonați pe apă foarte adâncă, și anume 7-8 metri. Așa că acest episod a început prinzând chiar la prima mână șalău. După care am cutreierat malurile, am dat în paralel atât la wobbler cât și la gumă. Unde n-am prins la wobbler, am prins la gumă și invers. Vă reamintesc că dacă vă place și acest episod, ajută foarte mult canalul un like, un subscribe. Dacă vreți să mai aflați chestii sau aveți întrebări sau aveți ceva de interes de spus, nu uitați să lăsați un comentariu. Am pescuit din nou alături de Emil din Spania. Fire întinse și țineți aproape.